Salutare toată lumea, eu sunt Alex și bine ați venit la un nou episod din Pixel Gun. Astăzi o să jucăm un survival mai șmecher. O să vă arăt despre ce este vorba. Ok. Ia uite-l, mă. Uite-l. Deci poți să trăiești speranța din Final Fantasy Freddy. Și spawnează cel mai multe animatroane. Și ăla mi-a furat glanțele. Oh my god. Ia treci pe ăsta. Așa merge. Și știu că am vorbit cam încet în ultimul episod. Bă, știu mapa, bă. Bă. Animatronele. Nu explotă granada. Haide, bă, eu nu acolo. Ia, bă. Așa am câștigat. Ăsta e foarte... Oh, ok. Ei. Așa, de aici voi. Ok. Oleu. Cine tot mă teleportează? Ești nebun. Haide. Uite așa. Cu asta. Haide, Freddy Nightmare! Asta cum e Bunny Nightmare. Ce... Bă, cum nu și-o ia? Vă las. Adică, bă... Băi! Nu o sferă. Așa, bă, ce nu... Am ajuns, bă. Am ajuns cu pistolul. Bă, ce am ajuns, bă. Am ajuns cu pistolul meu. Trei coini. Ce mapă să mă jucam? Bridge, vreau. N-am mai jucat de mult. Am... pe bune acum.
Nu mulțumesc. Că nu mă știți și o să mai jucăm. Gata, știu eu. Astăzi o să începem. Misiunea. Start. Aici. Ok. Și avem farm. Nu, n-am trezit, era 15. Unde-i soția? Unde-i soția? Am umblat pe stradă, am umblat. Mi-am uitat pe geam și când colo zombie. Care mi-a luat momente creierul. Level 1 farm. Ce trebuie să facem? Trebuie să omorăm 10. Oh, bă, ce vine bă ăsta. Trebuie să omorăm 10 zombie. Așa. Vedem acolo că mai avem 7. O, bă. Stai băi puțin. Așa, mai avem 6 zombie. Trebuie să umplem foarte bine arma. Este puțin muzica cam înfricoșă tare. Așa, haideți să mai uităm după zombie. Mai avem 3 zombie de omorât. 2. Ok. Ultimul acolo. Zero. Zice defeat the boss. Cum vine bossul? Bossul. Ăsta a fost foarte simplu și aici ne zice să luăm arma. Ok. Și mi-a dat 5 experiență, dar nu înțeleg. Oh, mi-a dat și... Nu mi-a dat. Normal știu că trebuia să-ți dea și gold. Dar hai să citim povestea. Am omorât bossul. Suntem supărați că nu am găsit soția. Strigă cineva din casă și noi ne ducem. În casă din biserică. Așa. Vedem aici cimitiră. Oh, ce fantomă. Avem 15 zombie de omorât. Zombie, mai multe chestii. Schelet avem. Avem încă chestii. Olea, bă. Am prostiile astea aici și nu trebuie să le omorâm. Bă, dar...
6 zombie. 5. Ok, 5. Da, hai să mai luăm. Chestia asta. Oh, no! Pătăticul. Așa, mai avem 2. Porțiunea ei. Yeah, boy. Ăsta mă sperie mereu. Și asta e interesant la primele nivele. Pentru că nu găsești zombie. Nu mă plimbăm. Unde-s toți? Hey! Bine, bă, stai puțin, bă, dar eu mai am 2 de omorât. O problemă. It's not problem, boy. Uite acolo ceva. Un bănuț. Așa. Hey! Am făcut bănuțul. Păi, dar unde-s toți? Da. Dar pe bune, bă, mai am doar un zombie de omorât. Și pentru asta fac episod de 20 de minute. ...30 de minute. Oh, mă, da. M-a luat nervii. Atât bun era. În sfârșit. Vai, Liu. Ăla-i bossul. Băi, bossule! Deci, data viitoare o să continuăm. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să dați un like, un share, un subscribe. Și noi ne revedem data viitoare. Ce armă fraier avea asta? Uei! Bă, ce armă aveai, boi? Boi, și... Pa, pa!